Ok, oameni buni, azi e ziua cea mare. Vom vizita un tren părăsit din pădure. Ok, let's go! Hello, bine ați venit la un nou episod. De data aceasta ne aflăm în sfârșit la faimosul tren din Oncea, dacă vă dați voi seama. Ia priviți cum arată. Fix în mijlocul acestei păduri se ascunde aici un tren. Vedeți? Acolo sunt blocurile, chiar înspre Rogerius. Și pam, aici este trenul. O să mergem un pic să vedem ce mai este în jurul lui. Foarte multe sticle. Pare foarte părăsit. Și linia asta de cale ferată e de foarte mult timp aici. Am auzit că trenul ăsta cam prin 1990 a fost părăsit aici și că a fost ceva incendiu în el. Nu știu sincer dacă au fost ceva victime, dar s-a auzit ceva sunete noaptea. Așa că puteți veni aici dacă vreți să vedeți cum e. Foarte multe cioburi, foarte multe sticle, foarte multe cioburi. Sincer, arată chiar tare. Adică ai putea face niște poze faine. Vă dați seama, albumul de clasa 12-a sau de a 8-a aici. Bine, dacă ar face ceva curățenie pe aici. Și nu, după aia. Vedeți interiorul. Așa arată în interior. Priviți aici. Oh my god. Arată incredibil. Posibil asta să fie fața și na. Așa se vede deasupra lui. Tot ce trebuie să faceți este să treceți pe sub podul adică da, sub tunelul Oncea și după aia ajungeți aici. Puteți vedea aici traseul pe care urma acest tren. Oricum e părăsit de foarte mult timp și na. Dar dacă vreți să veniți și voi aici, nu uitați, efectiv trebuie să treceți de la blocurile alea până în pădure și ajungeți aici.
Acum ultima filmare a acestui tren. Vedeți și voi cum erau roțile. Ok, dacă v-a plăcut acest filmuleț, nu uitați să dați like, să distribuiți și neapărat să abonați acestui canal și să-mi ziceți și mie în secțiunea de comentarii dacă cumva mai doriți și voi alte tipuri de genuri, adică alte clipuri de genul ăsta în care vizitez locuri părăsite și efectiv să le filmez. Ne vedem curând. Pa, pa!